Bună dimineața, prieteni! Brr, e cam frig. Suntem în 27 ianuarie pe malul râului Mureș și voi încerca o partidă de pescuit la spinning. Voi încerca la Clean, la Șalău și dacă va intra, și eu știu că nu vă voi supăra, mă îmbrac și o să cobor jos și o să vă arăt și vouă cum e apa. Bine ați venit la o nouă partidă de pescuit, prima pe anul 2026. Să încerc să cobor pe aici, deși e cam alunecos, sper să nu mă duc la vale. Cu grămadă de mizerii. Mizerii, uitați ce este aici. Oamenii aruncă gunoaie în loc să meargă să le ducă la depozitele special amenajate. Și un lucru ce vreau să vă arăt, ce face un plop pe malul Mureșului. Globuri. Un glob agățat. Apa e cam tulbure. Și sigur aici la mal e destul de adâncă. Pe aici Mureșul face un cot. Sperăm să dăm de ceva. Hai, ne vedem mai târziu. Încă mai vin sloiuri. Să văd acolo 1 și 2 în mijloc. O să încerc să cobor. Sper să nu alunec. Deși e moale. Moale. Ia să vedem. Găsim o altă variantă. Pe iarbă pe acolo. O să încerc să cobor pe acolo. Nici pe acolo nu se poate coborî. Nici pe aici, priviți ce mal înalt e. Totuși o să încerc pe acolo, pe unde e noroiul mai mare, că e singura porțiune unde se poate coborî cât de cât în siguranță. Dacă a te murdări cu nămol înseamnă siguranța. Dar decât să te duci direct în Mureș, mai bine te umpli de noroi. Ce vreme de iarnă! Am revenit aici. De coborâm, de urcat în 4 labe. Că totuși am reușit. Am ajuns jos.
Uitați încă un sloi de gheață care vine pe Mureș. Apa e tulbure. Am avut și prima agățătură. Am rupt și acum trebuie să refac. Hai să pescuim cu un Hooky Cookie de la Fast Strike, da. Să-i schimb jigul, să pun unul mai greu. Da. Curentul este destul de mare aici și nu pot să îl manevrez cum trebuie. Asta e un shed de la Fast Strike, Hooky Cookie. Unul dintre cele mai prinzătoare shed-uri cu care am pescuit. Se prezintă foarte bine și la Dunăre. Ce se simte? Are o agățătură. Este plin de agățături aici. Iar am multe. O să mă mut un pic mai încolo. Sper că alt sloi de gheață.
Asta se întâmplă când vii pentru prima dată într-un loc pe care nu-l cunoști. Rupi. Nu știu unde sunt agățăturile, unde sunt structurile, pietrele, toate copacii căzuți în apă și pierzi o grămadă de monturi. Schimbat din nou, pus un șed mai mic, o imitație de roșioară. Se pare că începe să se ridice și ceața, să iasă soarele. Sperăm că avem și ceva. Asta nu-mi place cum merge deloc. Este prea mic pentru curentul ăsta și nu are bătaie deloc. Și soarele. Are o bătaie măruntă. Ia uitați ce-am pățit. Am vrut să schimb jigul și am alunecat și am umplut cutia cu nămol. Nu se poate pescui. Foarte mult noroi în zona asta. Acolo se întoarce apa și sunt convins că e apa mai mare, mai adâncă. Și acolo ar trebui să fie. Dar nicio mișcare. Mai se simte. Nimic, nicio ciupitură, nimic.
acolo erau cele mai mari agățături. Ah. Am avut impresia că mi-a lovit, dar nu. Probabil aici sunt mulți bolovani de desubt. Și ultima lansare, după care o să încerc să urc fără să nu mă murdăresc prea tare, să mă curăț și să merg spre casă. Și eu, cam atât. O să-l curăț acasă, că aici dacă mă pun să le pun pe jos, mai tare le fac. Și acum mă așteaptă o ascensiune. Sper că nu va fi 4x4. Mizerii. Asta face omul. În loc să se bucure de natură. În orice anotimp, chiar și cum e acum, urât, frig, ajunge între gunoaie. Capul satului. Și cum se aude? Hai că poți. Poți fără să pui mâna jos. Și am învins. Acolo jos am fost. Frumoasă zonă, frumoasă, frumoasă. Aici cred că se poate pescui și la pești pașnici pe timp de vară. Problema e că dacă vrei să campezi, nu ai unde. Sunt multe alte locuri mult mai frumoase. Uite, îți oferă și loc de campare și să poți face o baie, o plajă. Abia aștept să dea căldura și vom pleca în
explorarea Mureșului. Haideți să vă arăt ce am produs pe Bocamci. Murdar. Încerc să mă curăț și să mă duc spre oraș. Cam atât pentru astăzi, dragi prieteni. De pe malul Mureșului vă salut. Să aveți un an nou bun, fire întinse și cât mai mulți pești.